Dacă pentru elevi sună deja clopoțelul de intrare la cursuri, pentru cei care își doresc să revină pe băncile școlilor, sună clopoțelul admiterii de toamnă. La Universitatea Babeș-Bolyai din Cluj-Napoca este a doua zi de înscrieri în sesiunea de admitere de septembrie, iar interesul este mai mare față de sesiunea de toamnă a anului trecut. Una dintre cele mai căutate facultăți este cea de științe economice și gestiunea afacerilor. Semn că tinerii anului 2018 își doresc să gestioneze bani și să înființeze business-uri. Haideți să vedem ce alte facultăți mai sunt la mare căutare în această perioadă. Cele mai căutate facultăți și specializări ale UBB sunt cele oferite de Facultatea de Psihologie și Asistență Socială, Facultatea de Științe Economice și Gestiune Afacerilor, Litere, Drept, Științe Politice și Administrative și ale Comunicării. Acestea ar fi cu cea mai mare căutare în rândul viitorilor studenți, pentru că, e evident, sunt sau le oferă pregătire foarte practică, foarte aplicată, pregătire care ulterior îi va ajuta la inserția pe piața muncii. Atunci când aleg o facultate, tinerii se gândesc automat ce salariu vor câștiga după absolvire. Așa se explică și plasarea facultății de litere în topul preferințelor viitorilor studenți. Sunt meserii în general creative, spre care viitorii studenți merg, meserii legate de apărarea drepturilor omului. Am văzut în ultima vreme că sunt căutate limbile exotice, apropo de litere, sunt foarte căutate coreană, japoneză, chineză, au început să aibă foarte mare căutare, la fel ca limbile nordice. Deci tot ce ar putea să le ofere o posibilitate de a se angaja mai repede și pe posturi mai bine plătite, atât la noi cât și în străinătate. Peste 800 de dosare au fost depuse în prima zi a admiterii de toamnă la UBB. E vorba de 650 de absolvenți de liceu care își doresc să devină studenți și peste 170 de absolvenți de facultate care au optat pentru un program de masterat. Cifrele sunt mai mari decât cele înregistrate în prima zi a admiterii de toamnă a anului trecut, când au fost depuse 446 de dosare pentru locurile existente la nivel licență, respectiv 166 de dosare pentru programele de master. În această sesiune de admitere la Universitatea Babeș-Bolyai, candidații au la dispoziție un număr de 444 de locuri bugetate și 5552 de locuri cu taxă la nivel licență zi.